este cam abruptă pârtia pentru. Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi suntem la Azuga. Da, ați auzit bine, s-a deschis o secțiune de pârtie și bineînțeles că nu am ratat momentul să vin să mă dau la Azuga. Suntem în telescaun, aici bineînțeles că l-am alături de mine Costioniță. Băi, nu ești Costioniță, după aia te vaiți că nu-ți dă lumea like, share și subscribe pe canalul tău de YouTube. Da, chiar Costioniță. Dă-ți mă asta și... El e David, puștilică care fuge de fiecare dată de mine cu bicicleta pe traseu, se dă foarte mișto. Dar până să dăm drumul la treabă, nu uitați, pe winterplay.ro aveți un cod de reducere Fix Your Bike. Geaca de la Maloia și pantalonii au rămas la mine, bineînțeles, pentru că m-am simțit foarte bine în ei. Nu am fost niciodată la ski la Azuga și vedem cum stă treaba. Sincer, este cam abruptă pârtia pentru nivelul meu, dar David îmi spune că e autostradă. Da. Și uitați-l și pe Alex, Duma de la Popasul Uriașilor, care urcă pe lângă. Bine, Alex! Deci stai un pic, fă-mă să înțeleg. Tu din două schiuri ți-ai făcut placă. Da, frate, eu sunt magician. De unde ai luat-o? Păi da, nu este o iluzie optică. E un pic cam maro treaba aici. Dar, wow, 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 mi s-a agățat într-o piatră. Haide, tati, la Azuga, să vedem ce cum când stă treaba. E cam maro zăpada pe aici pe sus. Wow, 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 wow. Destul de abruptă, dacă mă întrebați pe mine. Opa. Și cine se dă? Se dă, ta. Nu se încurcă. Mai am cum era dâmbul acolo. Să bag picioarele. Wow. Da. Eu mai încet, mai un plug, mai o treabă, mai una alta. Să continuăm. Opa. Bine. Bine. Opa, viteză. Opa, ne oprim așa un pic aici. Și de aici încolo începe treaba mai abruptă. Ia, învățăm și să și ocolim. Nu doar să ne dăm. Și să și ne oprim. În caz de vrem să ne oprim. Un lucru destul de important și lucrul ăsta. Hop așa. Hop așa. Hop. Wow. Era să-mi opur și eu, adinauri. Deci aia e magie. Fiți atenți. 3, 2, 1. Magie! Maa! Dar stăm fix în bine, domnul instructor! Suntem aici în Elveția. E frumos, dar nu prea. Prea multe mașini de București, tot la Sinaia.
trebuie să aveți grijă când veniți la schi. S-a cam stricat treaba și aici sus, dar a început să și plouă. N-ai ce să-i faci, voință grămadă zăpadă nu prea. Hai, Ștef, dă-i! Wow. Bine, domn profesor! Să putea și mai bine. Cum e pe ploaie? Te-ai mai dat vreodată pe ploaie? Niciodată. Ploaie! Da, ne luăm ștergătoare. Zâng, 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 zâng. Hopa, l-avem și a nu știu câta tură pe Ștef. Mă zgârie pe creier cum s-aude. Hai, domn instructor! Hai, mă! S-a mai și pleșcăit. Oh! Și foarte, foarte instabilă treaba. Ne-am dat atât de mult încât trebuie să și mâncăm. Subway sponsorizează acest videoclip cu mâncare, aici, la jumătatea pârtiei. Poftă mare! Gata, pauza de masă, continuăm la vale. Așa, hop, hop. Hop, hop. Cea mai mare, frica mea este să nu ies pe pământ. Asta n-am mai trăit-o. Opa! Oh. Astea fiind spuse, așa a decurs ziua la Zuga. Este foarte ok, având în vedere faptul că în oraș sunt 10, 12, 14 grade. Mi-am făcut damblaua, m-am dat pe o pârtie un pic mai grea față de Arena Platoș. Este destul de abrupt. Uitați cam cum arată pârtia. N-am ce să zic, jumătate de Sorica este foarte ok. Nu uitați, pe Winterplay aveți cod de reducere, hainele de la Maloia le găsiți pe stonefit.ro. Și astea fiind spuse, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe și ne revedem în următorul videoclip. Vă salut! Pa! We'll be right back.